Gala de Crăciun Cantus Mundi Iași Moldova a strâns zeci de ieșeni dornici să se bucure de colindele tradiționale interpretate cu măiestrie de cele 10 coruri. Cantus Mundi este un proiect implementat de Marin Constantin și dus mai departe de fiul său, Ion Constantin, dirijorul Corului Național de Cameră Madrigal. Prin acest program, pornit în urmă cu 2 ani, dirijorii și-au propus să educe copiii și tinerii prin arta cântului coral. În aceste concerte extraordinare pe care încercăm să le realizăm tocmai în ajutorul lor pentru a se manifesta cultural și pentru ca pe viitor muzica aceasta corală, care în ultima vreme este, să spunem noi, tratată și în școli, dar nu numai, undeva la index, și atunci să spunem, cei mai îndreptătiți dirijori din România la momentul actual și-au propus să desfășoare acest proiect pentru a dezvolta muzica corală în România. Pe scenă au urcat coruri de copii de la școlile și liceele din Bacău, Botoșani, Neamț, Suceava, Vaslui și Iași. Nu avem foarte multe ieșiri, așa că o aventură de genul ăsta a fost îmbrățișată așa cu tot sufletul. Cred că din septembrie ne pregătim în continuu, repetăm foarte mult în fiecare zi, repetăm 2-3 ore în continuu ca să ne iasă foarte bine. Mă simt foarte bine în această seară și pentru că am venit alături de colegii mei, am pregătit un ansamblu de colinde care sper să vă placă și sunt foarte încântată. Este o experiență nouă, bineînțeles, și nu este chiar ușor să cânți cu ei, pentru că, cum să vă spun, suntem pe diferite voci, trebuie să te concentrezi pe partitura ta, ceea ce faci tu. Organizatorii galei au fost Cantus Mundi România și Asociația Iubire și Încredere din Iași.